Bun revenit pe acest canal și facem în sfârșit iarăși, că n-am mai postat de FNAF de 3 episoade încoace, 4. Am revenit cu Ultimate Custom Night-ul. Cât de mult am așteptat, am făcut challenge-urile, deja sunt gata, dar nu le-am făcut eu. Mi-a dat așa jocul și uitați, am aici, am la options full screen și astea. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați pe butonajul de like și sunt Grolgil 0 ca să știți, abonați-vă la mine pe canal pentru că se merită, pentru că cei care sunt fani FNAF o vedeți tot timpul aici videoclipuri, bine, și cu GTA 5. Vedeți, poate o să începem o serie și cu, cine știe, poate, nu am spus, o să începem poate o serie și cu, ghiciți, cu ce? Cu God of War o să începem seria, pentru că n-am ce să fac. Poate cu FIFA 19, dar nu, că eu nu știu să joc. N-am ce face, oricum nu-i story pe FIFA. Nu știu, Poppy Playtime 1 e gratis pe aplicație pe care mă joc și GTA 5, dar faza e că Chapter 2 și 3 nu mere. În fine, haideți să începem. Băgăm challenge-ul Berserk 1 ăsta și am băgat să treacă și repede nopțile. Stați un pic, scuzați-mă dacă tot să aude ceva. Gata, am rezolvat. Bun. Hai acum să luăm să băgăm. Scuzați-mă dacă mi s-aude tot felul de lucruri, că mișc telefonul sau ceva. What the fuck? Stați că l-am dat mai tare, zic. What the fuck, încă nici n-am fost atent. What the fuck? Pun așa că pot închide. Bine, doar stânga și dreapta închid aici sus și... Hai că închid și așa. Pun așa că n-am ceva. Și le-am închis pe tăcic, oricum am baterie în dată. Bun. Bun. Yard, how may I be of service to you? Bun. Eu sunt concentrat, dar ce să se concentra, că deja e prea easy. Doar ce ai de pe cameră o să fie o problemă mare, după aia o să băgăm și... Că avem și easter egg-uri. Toate jocurile am avut. Mamă, și ora 4, ce repede trece timpul. Facem, uite că dacă cumva ținem și Golden Freddy, să dăm Deadcoin-ul și o să băgăm să vedem. Nu, ce deștept. Bă, deci o să deștept rău. 6! Bine, sunt challenge, l-am terminat. Bine, băieți. Baterie. 102 power. Bun, mă. Pun hai Berserk 2 și apare și ăsta, cum se numea. Deci să vă zic tot ce fac, tăți. Deci Freddy zine pe ușa de stânga. Bonnie e la Pirate Cove și sparge camerele. Chica e în bucătărie, face de mâncare și când nu știu ce se întâmplă sau ceva zgomote,
cred că trebuie să schimbăm muzica. Foxy trebuie să închidem ușa când ține, că altfel o să intre în office piesă cu piesă. Toi Freddy să-i jucăm jocul cela cu Mr. Half, că dacă nu ne omoară. Toi Bonnie și Toi Chica același lucru, ține cu masca. Și noi trebuie să punem cam FNAF 2. Mangle zină pe ventul de sus unde zină și Gigel ăsta. Ăștia doi zină pe ventul din ăla, dreapta, cela de jos. E o să se mai greu. Asta tă pe ventul de sus pe unde zină Gigel. Ăsta zină în cameră și ne punem iar masca. Asta muzicuța e aceeași mod. Acesta tot e Golden Freddy, tot la fel. Spring Trappy cu ăsta cu venturile. Phantom Mangle trebuie să schimbăm camerele. După Phantom Freddy să-i dăm cu lumina. Ăsta Phantom Balloon Boy la ca asta. La Nightmare Freddy e ca să-i dăm pe plușurile astea lui. La Bonnie nu, asta nu știu. Trebuie să-i dăm să-i cumpărăm noi plușul lui de la Prize. Bun. Nightmare, Fredbear și Nightmare trebuie să le închizi ușile stânga și dreapta, am avut și mai înainte. Gecko-Chica să nu dăm asta prea tare, cum se numește, nu luminositatea, în fine știți voi pe ăsta, căldura. Mangle trebuie să-i cumpărăm și la plușul. Nightmarion ca să nu țin mouse-ul pe el, că o să arăt eu mouse la Nightmarion. Nightmare Baby, UN și... da, când să ridicăm picioarele, noi trebuie să-i dăm cu lumină. Old Man Consequences, trebuie să... Când ne apare ceva de bescuit și noi trebuie fix pe acela, că altfel ne închide camerele. Circus Baby, părți... Da, și asta cu plușul. Balora trebuie să o aștept să o asculți la muzică. Asta, Fine Time Foxy, trebuie să te uiți pe cameră fix când e un spectacol de ei. Enard se aude, stă să stâng luminile și se aude... Nu, se aude un scârțăit și când se aude scârțăitul trebuie să închizi ventul din dreapta jos. Ăștia nu știm încă, da, ne fac gălăgie și n-ai ce le face. Ăsta, Helpy, trebuie să apeși pe el, că altfel fac. Deci, ăștia, toți ăștia, zină pe îndactul. Acolo punem apăsat. Rockstar Freddy 5 coinuri. La Rockstar Bonnie trebuie să-i dai chitara, el și pierde chitara și apare în birou. La Gecko-Chica, left, right, hallway. Trebuie să iei un fel de semn de acela ca alunești pe podea și trebuie să-l pui unde zină ea. Și apoi pleacă. Rockstar Fox ați văzut, poate să dă, dar poate să-ți dă și un jumpscare. Music Man să nu faci gălăgie, să-ți iei sunerul. Aici ăștia îți dă reclamă, asta te distrage. Molten Freddy zină pe vent. Scrap Baby și asta e cu electroșocul de data asta. Afton să stânge luminile și să aprind și apoi noi trebuie să închidem ventul din dreapta jos. Lefty să ținem asta căldura la fel ca la Gecko-Chica jos. Și Phone Guy trebuie să închizi, să dai pe mut. Bun, deja v-am spus la atât. Cred că am stat ceva. Bun, hai să continuăm și cu noaptea a doua. Cu noaptea a doua, cu challenge 2. O să facem 3 challenge-uri per episod. E nu 4. Freddy, stai că jucăm cu joculețul. Bun, bă, am uitat să iau Deadcoin-ul. Am dat Deadcoin. Cred că nu se poate, numai dacă îl punem pe el, da.
Dacă trebuie să facem chiar challenge-ul, că nu mere. Bun, deci mai încercăm încă o dată, că nu mere. Am de data asta ne descurcăm mai bine. Bun, hai. Încercăm. 4 challenge-uri. În acest episod băgăm. Aceleași camere. Este asta la calculator, la PC. A, deci ușor. De unde să-l văd eu pe Golden Freddy? Că vine ăsta și mă sperie, îmi dă jumpscare. Jumpscare. What the fuck, Romania? Zine ăsta îmi dă jumpscare și stă-te optir. Cred că așa mă lasă în caz că zine și Golden Freddy. Așa mă, de data asta mă văd. Asta e faza, că au și voci și băi, eu n-am fost atent, mă, pe cameră, mă. Bun. Bun. Voce de bătrân. Bă, dar eu nu s-a atent, mă, la ăștia, mă. La unii nu s-a atent, la alții da, la unii nu, la alții da. La toi, Freddy, dacă nu ești atent, iar îți dă jumpscare. În fine, te disperatăți, în concluzie. Stai să eu să pun asta aici. Cred că mă țin tot așa în continuare. Bun. Nu, Didi. Didi, îți adaug, apropo, mai sunt alte caractere, dar nu le arată. Faza e că nu știu pe cine l-a adăugat. Nimeni nu știe. A, pe ăsta? Pe Lolbit. Bun. Am oricum ăsta infinit. Bun. Hai că e 5. Trec. Jar, what can I do for you? Nu, soundproof. Yes! Noaptea asta în sfârșit am terminat-o. Iai de capul eu. Ai încă o baterie.
Su. Bun, stai. Power-ups. La Didi Repel. Deci, știi ce? Le punem pe toate, că... Da, de ce nu? 3. După aia... Da, cred că facem și pe Attention 1. Da, și apoi să terminăm episodul viitor cu Ladies Night la final. Că Berserk cu Freddy. Atacul ușilor. Bun. Bun. Mi-am pus masca, ați văzut, bă, că mi-am pus-o, mai ies buguri. Și tot eu mi-am pus-o și tot... Cred că o să-mi bag Didi Repel. Ești nebun. Doar Didi Repel și ăsta. Yo, ce prost îs, am dat... Am dat pe ăsta cu 3. Și ceva, mă. Cred că bag până la Berserk 3. Apoi episodul viitor până la Ladies Night 1 și apoi până la Ladies Night 3. Episodul... Cred că celălalt după ăsta următor. 100% nu o să se cu GTA 5. Asta e următorul episod. Bun. Deci până mâine descurcăm. Ce m-am spărat? Mere și cu camera faza, adică mere și cu camera. Și mi-am dat Didi Repel, ești prost. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring. Să nu știu cineva. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins. Bun. Este aici și nu știu ce face. Please deposit 5 coins. Please, thank you for depositing 5 coins. Mamă, stați un pic, băieți. Uai. Așa, mă pun. Bun. Yes! Cred că băgăm și pe Attention 1 ca să terminăm primul challenge. Să le terminăm pe toate mai repede. You did it! Woo! Pe Attention 1. Hai, let's go, băgăm. Ăsta e altfel, ăsta e cu maronet. Bine că nu e cu cica asta. Din FNAF 1 ca aia dacă pun pe generator ca să se multiple ăsta. Oh, ai dos o problemă cu Phantom Foxy. E și cu Afton, boai, băgam ea și cătate am. Deci, eu tot timpul pe cameră la Foxy să siu.
Așa. La 1. Bun. Vedeți că deja am început să și mai mult. What the fuck? What the fuck? Ce să spun? În direct. Că mai tăți au voci. Am un ăsta. Hai. Da, faza e că îți dă jumpscare dacă ce să ceri amul direct cu lanterna către el. What the fuck? Unde data asta de ce nu mi-a dat jumpscare? What? Cred că și-am trebuie să bag încă un power-up. Pay attention 1. Uai. Să încercăm. Eu de data asta nu mai aprind lanterna. Așa că nu mi se mai scurge măcar. La ora 3. Bun. Doar atent la Helpy. Ua, ce m-am speriat. M-am speriat. Bun. Încep să am mai multe. Va. Gata, la ora 4. Showtime-ul. Timpul show-ului. Bun. Trebuie să stau doar pe ăsta. La ora 7. Bun, băieți. Deci am scăpat de Fine Time. Nu mai trebuie deloc. La ora 7 dimineața și până la 6 facem. Deci am scăpat și de Fine Time. Jar, B-Bird likes you, so I'll do ye a favor. Bun. Yes, băieți. Am terminat și astea. Mi-am pușcat deaștile. Aoleu. Ce pușcă de fain. Bun. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și noi ne revedem data viitoare cu următorul episod de Ultimate Custom Night. Pa, pa!